echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbor, iar astăzi vom vorbi despre transformarea borderline-ului. Am tot vorbit despre faptul că borderline-ul are două euri. Are acces la eul real și de asemenea rulează și eul fals. Eul fals care diferențiază de eul fals al narcisicului, deși sunt foarte multe elemente comune. Ceea ce este specific borderline-ului este că aceste două euri funcționează concomitent, dar alternativ. Tocmai de aceea multă vreme a fost asociată sau pusă, considerată ca premergătoare către personalitatea disociată sau, în limbaj comun, personalitatea multiplă. Pentru că borderline-ul, în această etapă care presupune o veșnică adolescență, la care borderline-ul își caută identități și se structurează conform identităților diferite, în perioade diferite și uneori, dacă tulburarea este severă, se pot schimba aceste identități complet de la o zi la cealaltă. Și când vorbesc despre identități, mă refer la principii, valori, idei, dorințe, așteptări, relații, plăceri, hobby-uri și așa mai departe. Tot practic ce construiește o persoană. Aceste două euri presupun eul real, are în vedere copilul rănit, cel care suferă și care trăiește o durere emoțională sfâșietoare, care dezintegrează corpul, atât de puternică este resimțită, versus eul fals care funcționează ca un fel de erou salvator, care este atoate puternic, atoate cunoscător, grandios ca un narcisic, omniscient și omnipotent și invincibil, nu-l atinge nimic și tot ce a crezut sau a simțit că nu poate să facă, ajunge să poată să facă datorită sau prin intermediul acestui eu fals. Deși ele funcționează concomitent, borderline-ul nu reușește să păstreze o coerență între ele în mod obișnuit și atunci ele alternează. Alternează în mod special în funcție de mediul din care face parte. Cum spuneam, borderline-ul are nevoie ca să creeze o relație de iubire totală, absolută, necondiționată, pe viață, să facă o fuziune care să-i garanteze că nu o să fie niciodată abandonat, respins, umilit, abuzat. Pentru că știe că nu poate să facă acest lucru. Este într-o permanentă vigilență privind posibilitatea de a fi abandonat. Se consideră un om rău, un om insuficient și atunci anticipează abandonul și îl caută în fiecare gest, cât de mic. La un moment dat, este imposibil ca în contact cu o persoană reală să nu observe lucruri ca, de exemplu, că nu mai primește atât de multă atenție sau că nu îi se mai răspunde la întrebări sau la lucrurile care până atunci le știa ca fiind valide, acum se schimbă. Pentru că oamenii sunt în schimbare. Și dacă există un partener în normalitate, este normal să-și mai schimbe atitudinile. Lucru care borderline-ului nu-i place deloc, pentru că îl pune față în față cu faptul că fuziunea nu este reală, fuziunea nu este completă, îl pune din nou la muncă să redescopere o altă persoană și trebuie să o ia de la capăt din nou.
Pe de o parte este mulțumitor pentru că borderline-ul este un căutător de nou în permanență, se plictisește foarte repede și cu cât relația devine mai stabilă și mai sigură, cu atât se simte mai mult înghițit și simte nevoia să rupă acest lucru, are nevoie să existe și caută să existe. Pe de altă parte, schimbarea este foarte amenințătoare, pentru că schimbarea presupune nou și presupune o lipsă de control și de imprevizibilitate. Ori în imprevizibilitate, abandonul este o certitudine pentru borderline. Și ca atare are această hipervigilență care este foarte stresantă. Când vorbim despre transformarea borderline-ului, avem în vedere colapsul eului fals și demisionarea eului real. Atunci când borderline-ul are unul sau mai mulți factori stresori extrem de semnificativi, ca de exemplu respingere, senzația de abandon sau senzația de înghițire, un stres la cote maxime, o atitudine dramatică sau un eveniment văzut ca dramatic, când are rușine, vinovăție, când se trezește cu durerea și anxietatea, toate care anticipează abandonul sau pun premizele unui abandon. Ceea ce trăiește borderline-ul este o criză existențială extrem de puternică. Problema este că în aceste situații limite pentru borderline, pentru că borderline trăiește mult amplificat toate emoțiile normale umane, pentru că, așa cum spuneam, borderline-ul are empatie, funcționează perturbat, este limitată, pentru că și borderline-ul, ca și narcisicul, are această grandiozitate a eului fals, acest sentiment de îndreptățire și de unicitate. Are toleranță scăzută la frustrare, are agresivitate, are reactivitate exagerată, are oscilațiile emoționale și incapacitatea de a menține constanța în dorința de a atinge siguranța. Ori când toate acestea sunt provocate, când eul real este prea îndurerat, eul fals este colapsat, nu a reușit să creeze fantezia și să susțină partea de hrană vis-a-vis de eul fals, atunci se produce disocierea. Este prea mult, este copleșitor, durerea este dezintegrantă la nivel, trăită la nivel somatic, fizic, și borderline-ul este total copleșit de emoțiile sale. Durerea este foarte mare, anxietatea anticipativă este foarte mare, nu rezistă, nu le mai face față. Intră o perioadă de disociere. Ca mecanism de apărare, borderline-ul aplică disocierea. Există 3 tipuri de disociere pe care le aplică borderline-ul și avem amnezia, derealizarea și depersonalizarea. Amnezia presupune că uită anumite perioade mai scurte sau mai lungi ca mecanism de apărare. Presiunea a fost prea mare, anxietatea a fost prea mare, amenințarea prea mare, efectiv scoate din mintea sa acea bucată de timp ca să poată să revină la o stare de calmitate, să poată să descarce tensiunea psihică. Depersonalizarea presupune decuplarea de propriul corp și are senzația că nu mai simte nimic, se produce amorțirea la nivel psihic, emoțional și corporal și trăiește o senzație ca și cum se vede de din afară, ca și cum ar fi o altă persoană. Și vorbește de parcă vorbește despre altcineva
și de parcă altcineva se uită la el în acest timp și îl descrie. Dar nu se simte ca fiind în corpul său, ci ca și cum ar fi în exteriorul corpului său și chiar dacă își dă seama că este în neregulă și își dorește să simtă ceva, nu reușește. Nu reușește să simtă corpul, nu reușește să se cupleze cu propria persoană. Derealizarea presupune că este total decuplat de mediu, de ceea ce îi se întâmplă. Nu este o senzație ca și cum trăiește într-un vis și lucrurile nu îi se întâmplă. Lucrurile se întâmplă cuiva care arată așa, care ar trebui să fie el sau ea, dar nu le simte, nu le realizează că îi se întâmplă sieși. Aceste 3 mecanisme de disociere sunt menite ca să scadă tensiunea intrapsihică, să scadă emoția, pentru că emoția este copleșitoare și imprevizibilă și incontrolabilă. Și atunci aplică aceste mecanisme de apărare neconștient, ele pur și simplu emerg, se instalează în mod automat, fără să ceară aprobare, adică fără alegerea borderline-ului să facă acest lucru, ele pur și simplu se întâmplă, se trezește că are aceste stări după o perioadă de stres acut, stres intens, copleșitor. În această perioadă se pregătește emergerea noului eu, pentru că ceea ce a trăit până atunci, care l-a pus în postura de a suferi atât de mult, de a fi copleșit de emoții, de a trăi durerea emoțională la nivel visceral, fizic, pe zona pieptului și zona abdomenului, în mod special zona stomacului, acolo se simte durerea extrem de intensă, acolo se simte vidul existențial. Consideră că această personalitate care a rulat până acum, acest eu care a rulat până acum, dacă a ajuns să simtă asta, să trăiască asta, înseamnă că n-a fost bun și atunci trebuie să schimbe. Se pregătește să schimbe, iar această perioadă de schimbare este manifestată în exterior ca o acalmie cu o absență. Te aude, te vede, îți răspunde, face lucruri, participă la activități, dar este oarecum foarte calm, dar este o calmitate în care pare că nu este acolo. Este o semi-absență. Poate uneori să dureze foarte puțin această perioadă sau alteori poate să dureze mai mult. Când zic mai mult, nu ne gândim la luni de zile. Ne gândim de la o zi, cât este foarte scurtă, la o săptămână. Nu ne pregătim pentru o perioadă lungă de absență. Nu. Pentru că borderline schimbă foarte mult. Când emerge acest nou eu, eul nou care apare este de tip psihopat gradul 2, sociopatul care este foarte imprevizibil, foarte agresiv, foarte manifest, acting out, tot ce simte, toată ura, toată furia le manifestă în afară, fără nicio urmă de responsabilitate, de vinovăție, de rușine, de tot ce am vorbit despre rușine existențială a borderline-ului nu mai este nimic valabil. Este într-o criză, se numește printre altele și episod psihotic, când această criză este dusă la extrem. Uneori apar și halucinațiile vizuale, auditive, dar de foarte multe ori această perioadă este amprentată de promiscuitate sexuală sau, în totală opoziție, o retragere, o izolare completă. Dacă există o combinație de borderline cu narcisic, nu va fi o izolare, va căuta oameni, doar că va avea un comportament extrem de aparent
normal și extrem de retras, foarte cu minte, sau va fi dimpotrivă self-trashing, promiscuitate sexuală, droguri, alcool, nesăbuință, acte infracționale, deci tot ce conține partea de psihopatie gradul 2, respectiv sociopatia. Această schimbare este fixată, este creată de perioada de stres. Borderline-ului nu-i place niciuna dintre cele două variante. Nu-i place nici eureal, pentru că eureal este mult prea suferind, eureal n-are nicio protecție și nicio modalitate de a face față suferinței. Narcisicul a anulat complet eul real și a păstrat numai eul fals, doar ca să scape de suferință, în timp ce borderline-ul are eul real, doar că eul real este extrem de provocativ. Doare, este anxiogen, nu are niciun fel de protecție față de toată această suferință și atunci eul real de multe ori este denigrat. În momentul în care experiența de viață a borderline-ului include o nouă relație, o nouă îndrăgostire, o nouă fuziune, o nouă speranță de viitor, eul real se bucură și durerea se potențează. Dar altfel, durerea este prezentă în permanență. Pentru că borderline-ul, ca și celelalte tulburări de personalitate, nu este prost, înțelege lucrurile cum se întâmplă, înțelege foarte multe din dinamica oamenilor, a psihicului, a emoționalității, doar că nu și le poate controla pe ale sale și nu poate controla amplitudinea și felul în care se dezvoltă paranoia în momentul în care tensiunea emoțională crește. Tocmai de aceea, în eu real, borderline-ul este cu minte, este afectuos, este loial și rămâne în relație, se donează pentru ca ulterior, la orice provoacă această extrem de fragilă liniște sau aparentă liniște, să se întoarcă către psihopatie și să le facă în extrem și în exces pe toate. Chiar dacă are promiscuitatea ca să se răzbune pe partener că nu oferă suficientă atenție. Chiar dacă are promiscuitatea doar ca să descarce tensiunea și frica abandonului sau folosește alcoolul și drogurile ca să-și potențeze durerea interioară. Întotdeauna dă vina pe celălalt și întotdeauna își găsește un refugiu în a folosi, a consuma substanțe doar ca să aibă o justificare de auto-neînvinovățire. E de vină orice altceva. E de vină drogul. Dacă nu era drogul, nu făceam așa. Este de vină alcoolul. Dacă nu era alcoolul, nu făceam așa. Sunt de vină oamenii, e de vină partenerul sau partenera, pentru că nu m-a iubit destul, nu m-a susținut destul de mult. Este de vină șeful, că m-a criticat și m-a respins. Sunt de vină rudele, colegii, orice. În perioada aceasta în care face switch-ul și are derealizarea și depersonalizarea, în momentul în care trece în polul opus, în eul fals, borderline-ului nu-i place să fie acolo. Face promiscuitatea sexuală ca să se pedepsească, ca să poată să scape de sentimentul acesta că este un om rău, că nu merită și că nu o să primească niciodată. Exagerează așa cum o simte, pentru că toată emoționalitatea este exagerată. Iar mai mult decât atât, în această perioadă, ceea ce face este să provoace exact cele mai mari temeri interne. Este frică de agresiune, abuz și abandon. Exact pe astea le face pe toate. Pentru că nu mai poate să trăiască cu frica aceea, nu mai poate să trăiască cu amplitudinea, cu securea deasupra capului, cu
cu acea amenințare permanentă că în fiecare moment cele mai groaznice lucruri la care știe că nu rezistă se pot întâmpla. Și atunci le provoacă și le face în mod special doar ca să scape de tensiune. Chiar dacă are acest motiv, nu este justificat, pentru că, indiferent cum ar fi această dinamică, se repercutează asupra celuilalt. Și dacă este o relație între doi borderline, cei doi borderline, la început va fi lapte și miere și aparțin unui celuilalt, fuzionează, dar amândoi vor trăi senzația de înghițire în relație, amândoi vor respinge, amândoi vor fi sadici și relația va deveni foarte toxică. Își vor face rău unul celuilalt pe rând, se vor amenința, se vor șantaja, se vor manipula, se vor minți, până când nu mai poate niciunul, până când se abandonează amândoi și apoi se așteaptă amândoi să se întoarcă tot acolo. Devine un joc foarte vicios și crud de manipulare și de jocuri perverse ale minții. Iată că transformarea borderline-ului are o cauză, are factori triggeri, dar nu vă gândiți că poate fi evitat. Poate fi evitată numai în condițiile în care eul fals și eul real amândouă primesc hrană, ca să nu mai poată să fugă dintr-o parte în cealaltă, ca să nu mai poată să fie victimă, să nu mai poată să fie nedreptățită și să nu mai aibă posibilitatea să intre în psihopatie de gradul 2. Lucru care nu poate fi controlat de orice om, pentru că nu poate fi controlat nici măcar de borderline. Mare grijă la această transformare, pentru că nu este în controlul lor. Ei sunt conștienți de transformările din ei, doar că nu își pot ține sub control emoționalitatea. Și atunci este un pericol și pentru ei și pentru ceilalți. Dacă observați că se intră în această etapă a transformării în care apar mecanismele disociative, este bine, dacă aveți ocazia sau trăiți cu un borderline, să reduceți tensiunea, să încercați să faceți contactul cu realitatea și să fiți cât mai neutri posibil. Pentru ca borderline-ul să aibă suficient timp să nu aibă triggeri suplimentari, să decompenseze mai departe. Nu putem trata niciuna dintre aceste tulburări de personalitate ca și cum sunt oameni normali. Nu putem să îi tratăm ca și cum așteptăm de la ei să aibă comportamente normale, să așteptăm de la ei să se controleze singuri, să așteptăm de la ei să renunțe la paranoia, să așteptăm de la ei să-și potențeze singuri emoțiile. Borderline-ul vrea să facă toate aceste lucruri în mod sincer și face eforturi să-și controleze emoțiile, pentru că nu îi place să fie în niciuna dintre acele posturi. Nu îi place să fie nici excesiv de vulnerabil și de dependent, nu îi place să fie nici psihopat antisocial și ar dori să fie un om normal și are nevoie să simtă că este un om normal. Ca atare, cea mai bună variantă este să încercați pe cât posibil să fiți suportivi și neutri, pentru că altfel n-aveți nici dumneavoastră, nici borderline-ul, nici o șansă pe mai departe. Lucrurile care merg la extrem nu pot decât să se termine dur și neplăcut și în suferință pentru toată lumea. Și în mod special pentru partenerii borderline-ului, mai ales cei care au așteptări. Nu trebuie să aveți așteptări de normalitate, trebuie să îi vedeți așa cum sunt, pentru că alegerea stă întotdeauna la dumneavoastră. Ei au nevoie de dumneavoastră.
dumneavoastră aveți nevoie de ei. Sunt psiholog Elena Harpur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.